Dacă ai nevoie de mine, lasă-mi un mesaj după ce mi-a fi numărul. Ce păcat ți-ai trăit viața pe net. Am zis că ești drăguță, dar acum regret. Pune-te bine cu mine și te scot la un șerbet. Poate ne împrietenim și mă legi la un șiret. La dreptul? La stângul. Păi să te fă să mă să am zis că dă-ne-dă. Ești chiar sau n-ai văzut că am la status BRB? Îmi zice o gagică plină de bășini pe mes. Îți dau ignor că ești pe interes. Păi, dacă tot ai bani nu vrei să îi împarți cu mine, merit să fii plătit că-mi pierd timpul cu tine. Că așa îmi căutam alta pe high five și poate aia vrea să ne vedem și live. Nu se chinuie să vă agațe pe mic, deci ascultați prinseselor ce am să vă zic. Două puncte, paranteză, paranteză. De nu pornești web-ul, o să cred că ai proteză. De ce nu tastezi cu mine, vrei să-ți dau un buz? Pornește, fă web-ul că vreau să mă amuz. Două puncte, paranteză, paranteză. De nu pornești web-ul, o să cred că ai proteză. De ce nu tastezi cu mine, vrei să-ți dau un buz? Pornește, fă web-ul că vreau să mă amuz. Pe strofa a doua o să zic și de bărbați, de ăia care se cred miesul, dar sunt cârnați. Că pe net viața lor tare rozie. Au femei și mașini, dar doar în poze. Un pachet de țigări ca premiu la loto. Sunt oameni ce zâmbesc doar în albumul foto. Băieți ce nu au parte de femei, plictisiți de dreapta, fac vara de gay. Alții mai deștepți se apucă de hackerală, sparg un rut și uită de viața reală. Se cred mari zmei, dar, bă băieți, oricine e șmecher între patru pereți. Dar alergați și voi după femei ca după tren. Deci vă rog nu dați mas cu acest refren. Două puncte, paranteză, paranteză. De nu pornești web-ul, o să cred că ai proteză. De ce nu tastezi cu mine, vrei să-ți dau un buz? Pornește, fă web-ul că vreau să mă amuz. Două puncte, paranteză, paranteză. De nu pornești web-ul, o să cred că ai proteză. De ce nu tastezi cu mine, vrei să-ți dau un buz? Pornește, fă web-ul că vreau să mă amuz.